Aici va fi o carieră imensă, care se va întinde pe 12 km pătrați. Aici va fi o groapă imensă, unde nu o să mai fie nici case, nici biserici, nici cimitire. Deci totul va fi ras și totul se va transforma într-un pustiu. Aici ați vreo 7 biserici care vin demolate sau vine barajul peste ele, decantorul. Cum e posibil așa? Cimitire, 7, 8, 9 cimitire. Nu-mi trebuie niciun preț că nu mă duc. A creat un conflict între generații, între generația în vârstă și copii, între frați, totul se rezumă la bani. E o vorbă, Dumnezeu cu mila, mare rușine, mare rușine. Și îmi pare rău că vă spun un lucru. La această tăcere îți complici mulți cu funcții pe plan local și chiar mai sus. Această casă, ca și celelalte, se află în zona industrială. În caz că un proiect minier ar trebui să demareze, casa aceasta ar trebui să fie rasă. Normal, ar trebui în primul rând să fie cumpărată, un lucru care nu se va putea întâmpla niciodată. Sorin Jurcă este unul dintre oamenii care nu vor să plece nici în ruptul capului din localitatea Roșia Montană. Locuiește într-o casă cu o vechime de 150 de ani și aceasta este o proprietate care nu va fi niciodată vândută companiei Gold Corporation, cea care intenționează să înceapă în această localitate unul dintre cele mai mari proiecte miniere din lume. Sorin Jurcă are 45 de ani și s-a născut aici, în Roșia Montană, la fel ca și părinții lui. Cei de la companie au încercat în dese rânduri să-i cumpere proprietatea. Cei mai mulți au vândut și au plecat în alte locuri. A fost un exod dramatic, dar cele peste 200 de familii care au rămas se opun plecării. Este o presiune psihologică uriașă și nu mulți au rezistat banilor oferiți de compania canadiană. Câte case ar trebui să dispară cu totul de aici și câte biserici? În jur de 1000 de case. Iar biserici sunt 9 biserici, 9 cimitire. Mai sunt oameni, că trebuie vorbi și despre oameni, oameni care trebuie să dispară cu totul de aici. Nu numai casele și cimitirele. Din moment ce ți-ai vândut casa și cimitirul, trebuie să pleci de aici. Cum ar trebui să dispară acești oameni? În primul rând, fizic. Aici n-ar trebui să mai fie decât un pustiu, pentru că într-o localitate unde este viață, proiectul ăsta nu se poate desfășura. Sună amenințător să dispară fizic. Exact. Asta este din 2001, de când compania a început să cumpere case. A cumpărat pas cu pas și a ajuns ca o mână de oameni care spun dânsii să opună rezistență. De fapt, au opus de la început, dar să se facă auziți, să se știe că fără acordul lor proiectul ăsta nu se poate realiza. Iar
niciodată trebuie să știe oricine, orice companie va veni, oricine va încerca să facă acest lucru, se va lovi de această opoziția noastră, de această rezistență. Casele, cimitirele sunt mai presus decât toți banii din lume. Banii oferiți de compania canadiană Gold Corporation le-a luat mințile multor localnici. S-a ajuns ca membrii unor familii să devină dușmani de moarte din această cauză. Dar banii s-au dus ca fumul. Case frumoase boierești au rămas în paragină. Sunt părăsite de ani de zile și lacătele au ferecat intrările. Aici, odată, lumea ieșea la porți, viața era calmă și frumoasă. Oamenii abia așteptau să petreacă duminicile împreună, ori sărbătorile care erau ținute cu sfințenie. Atunci, comunitatea era foarte unită, se respectau și se iubeau. Splendidele ulițe ale Roșiei Montană erau atât de pline de viață și copiii erau fericiți. Falnicele clădiri, acum ruinate, sunt ca niște cavouri părăsite și stau să se prăbușească. Se simte o mare tensiune între cei care susțin proiectul minier și opozanții acestuia. Banul a fost principala cauză care a dezbinat comunitatea de aici. Cred că n-a mai contat în mintea unora, n-a mai contat nici patrimoniu, nici vatra strămoșească, nici cimitirul, nici biserica. Totul s-a rezumat doar la bani. Iar cei care și-au luat banii au fost, și-au făcut planul, au putut să plece de aici, nimeni n-a avut treabă cu dânsii, însă noi cei care am rămas aici am fost catalogați ca cei care blocăm orice inițiativă, că noi suntem cei răi, că noi suntem plătiți de nu știu cine ca să ne opunem. Noi doar suntem legați sentimental de Roșia Montană, nu ne pasă de banii nimănui, vrem să rămânem aici. Sunt chiar familii care soțul a vândut o cameră și soția nu. Aici, în urmă cu 2 ani, erau niște morminte. Acum au rămas niște urme de morminte, pentru că rudele acestor oameni care au fost înmormântați aici i-au scos și i-au dus în Cluj sau Turnul Severin. Ce familie era aici? Aici era familia On. Până în urmă cu 2 ani, în fiecare dimineață, la aceeași oră, pe ulița care duce spre cimitirul romano-catolic, putea fi zărită o bătrână mărunțică. Morghit Buran, unguroaica născută la Roșia Montană, mergea să-și plângă morții la cimitir și să se roage pentru liniștea lor. În acest cimitir își are îngropat soțul, dar și unicul fiu care a murit la vârsta de 18 ani. Bucură-te, Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfânta Marie, rogă-te pentru noi păcătoși și acum și în ceasul morții noastre. Amin. De 2 ani, Morghit Buran nu mai poate merge la cimitir. În solitudinea ei, vede doar umbre și vorbește cu fiul său mort în fiecare zi. A orbit și nici măcar nu mai iese din casă.
Pentru mine nu există nici cel mai scump aur să mi-l dea mie, nu la canadieni. Mie să mi-l dea tot de sub, din mina care există și nu mi-l trebuie mie, îmi trebuie morții să-i stimez până trăiesc eu și să știu că și eu mă duc alături de ei acolo. Nu-mi trebuie niciun preț. Această femeie a refuzat să-și vândă proprietatea companiei canadiene. Nu le-a dat voie nici măcar să facă măsurători. Prin acțiunile dumneavoastră se aduce atingere dreptului la liberă circulație a participanților la traficul rutier. Aici a fost o casă locuită în care odată s-au iubit oameni. Praful și pulberea s-a ales de această proprietate care a fost vândută. Nimeni nu mai știe încotro au plecat acei oameni. Ne aflăm în satul Gura Cornei, care aparține de Roșia Montană, la mai puțin de 2 kilometri de orașul Abrud. Dorina Narița locuiește aici împreună cu familia sa. De fapt, este a 4-a generație. Aici, în zona respectivă, de la mine încolo, va fi baza barajului. Deci va fi făcut un baraj care, din proiectul RMCG, am înțeles că este de 180 de metri, care va avea la baza lui stații de filtrare a apei, inclusiv iazuri de decantare mici pentru filtrarea apei ca să nu ajungă la oraș. Distanța dintre baza decantorului și oraș este de 1 kilometru, 1,5 km. Pericolul este implicit pentru noi, dar pentru un oraș întreg este un mare pericol. Pentru Abrud? Bineînțeles. Vedeți cum e, în momentul în care vine și îți face o ofertă, îți evaluează ușa și scaunele și faianța și gresia. Deci totul faptic, nu sentimental și fizic ce ai muncit. Nu mai contează sentimental, dacă suferi, asta nu mai contează. Adriana Cioară este o altă femeie care nu cedează în fața banilor companiei canadiene. Proprietatea sa se află în Gura Cornei, acolo unde ar trebui să fie iazul cu cianuri. Părinții mei aici s-au născut, aici au crescut bunicii mei. Deci totul este mult prea legat de lucrurile astea, încât să ne gândim la bani. Banii, până la urmă, se vede ce se întâmplă, trec, se gata și rămâi cu sufletul gol. Noi am venit aici în urmă cu mai bine de 10 ani. Încet, încet am început să discutăm cu oamenii, avem discuții permanente și dialoguri permanente cu oamenii din zonă și cu oamenii din împrejurimi. Până în momentul de față, noi am achiziționat aproximativ 80% din proprietățile private necesare desfășurării acestui proiect. Nu corporația face legislația, nu corporația
Familia Pironcu a ales să se mute din satul Corna. Soții Pironcu au vândut proprietatea și s-au mutat într-un cartier modern, la Recea, lângă Alba Iulia. Viața la oraș este mult mai ușoară decât cea la țară și multe familii au plecat din satele în care se născuseră și trăiseră atâtea și atâtea generații. Soția s-a născut în Corna, acolo a avut tatăl născut acolo și mama și a avut și fratele de acolo și a fost de acord și au vândut proprietatea companiei Gold Corporation și în schimbul acesteia mi s-au construit aceste case. Sunteți fiică de miner, nu? Da, da. Și tatăl trăiește? Nu, a murit. Este în mormântat? 93, da. Mama trăiește Este mormântat acolo, la Roșia? la Roșia și am strămutat. Mormântul este aici, în cimitir. Ma bunicii urmează să-i strămutăm. Dumnezeu judecă pe fiecare. În schimb, în rugăciunea de deslegare de la înhumare, se spune că se sigilează această groapă, acest mormânt, în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Spirit, până la a doua venire a Mântuitorului Iisus Hristos. Lumea spune că s-au primit bani pentru strămutare mormintelor. Nu. Ni s-au făcut cavouri foarte frumoase și, deci, pe cheltuiala companiei sau creștinește s-a făcut la cimitir acolo o slujbă, s-a dezgropat, eu am stat acolo lângă mormântul lui tata și la o tușă și aici, la fel, creștinește au făcut cavouri foarte frumoase, cu totul, cu cruce și cu scris și cu totul și la fel. În rugăciuni nu există deshumare, există înhumare. Ați participat la vreo slujbă de deshumare și reînhumare? De deshumare, da. Dar nu îs de acord cu ele. Credeți că tatăl dumneavoastră ar fi vrut să fie mutat de acolo? Nu știu dacă ar fi vrut. Tata, dacă ar fi trăit, nu ar fi vândut, pentru că sat mai frumos ca Corna nu era în lume. Mi s-a spus, sau mai bine zis, mi s-a recomandat să respect decizia familiei. De către Nu cine? sunt de acord. De către cine vi s-a recomandat? De către cei înalți. Ați afirmat că tatăl dumneavoastră n-ar fi vândut niciodată acolo. Nu cred. Și cu toate astea l-ați mutat aici. Nu ar fi vândut proprietatea, dar... Cu atât mai puțin mormântul. Acum, nu, mi se pare creștinesc. Dacă acolo se va face exploatare, eu să mă pot să duc să pun o floare la mormântul tatăl meu și o lumânare. Nu este ceva nenormal ca să nu poți muta. De fapt, au fost niște oase în... Unii ar putea înțelege aceste familii care au ales să plece. Alții, ca niște fortărețe, au rămas să lupte împotriva proiectului minier. Ar putea rezista cineva cu credință în Dumnezeu să-și vadă biserica dărâmată, umilită? Ați fost luată la bisericile din Corna? Eu cum la să slujbă? nu fiu? Cum să nu fiu? Sigur că da. Acolo am făcut și cununia. Acolo v-ați cununat cu domnul... Da. La una dintre bisericile... Da, biserica din sat în care bunicul meu a donat acolo un clopot. Clopotul mic, care și numele pe el, Dan de Alexandru. Știți că această biserică poate să dispară? Da, acum în lume și noi dispărem. Multe lucruri au dispărut. Dar multe au rămas. Da. Nu putem trebuie să progresăm, trebuie să mai ne și schimbăm. Câți bani ați primit pentru această proprietate vândută la Corna? Deci, efectiv, în jurul la 60.000 de euro, din care aproximativ până în 50.000 a fost casa, proprietatea de aici, cu terenul și restul ni s-au dat banii cash. Sunteți mulțumit de condiții? Da, suntem mulțumiți de ceea ce s-a construit. Deci, efectiv, a fost construită casa, celelalte garduri și deci împărești muiri și le-am construit noi cu banii care i-am primit de acolo și cu ce am mai adunat în timp și suntem mulțumiți. Deci casa
E foarte bună. Care e prețul dumneavoastră să plecați de aici? Eu, care prețul? Apoi nu există preț. Nu există preț. Nu există preț. Și de ce așteptăm orice sprijin și ne bucurăm? Nu plec. Nu are preț. Nu are preț. Da, simți energiile astea ale oamenilor, frate. Optimism, indignare, furie, apatie, plictiseală, tot mixul ăsta, tot mozaicul ăsta te inspiră și tu te conectezi la el, având portabocea, totuși, îndeplinești un rol, știi? I think that it's a fair protest. I think they've told me a little bit about what we're doing here, and I think it's fair, and I think that, you know, this is people coming together to fight for what they believe in a peaceful way, and that's beautiful. I'm from London. And there is origin peaceful? No. People aren't peaceful all over the world, but here people are trying to do something peaceful and have their voices heard, and these beautiful people are trying to say what they think, and that's lovely. Dacă mulți copii și-au convins părinții să vândă proprietățile și să plece, în familia lui Ovidiu Plic, lucrurile au stat altfel. Ovidiu s-a opus mamei sale, care până la urmă tot a vândut proprietatea. Puteți să faceți romanie cu ce s-a întâmplat în Roșia Montană. Noi am avut și un teren și ăla l-am vândut, un teren de 1,5 hectar. Dumneavoastră l-ați vândut? Da, l-am vândut, da. L-am vândut în speranța că o să găsesc un loc de muncă, să mă angajeze, dar nu. De 12-14 ani sunt aici, dar nu vine nimeni să mă întrebe, bă, vrei să lucri la noi sau nu? Deși proprietatea eu le-am vândut-o, proprietatea mea la teren, partea mea din casă, dar în zadar, nu. Dar v-au promis că vă angajează dacă vindeți? Așa era vorba, că nicio problemă, o să se angajeze. Care vinde are un loc de muncă, dar nu. Păi și? Păi și uite așa, cererea am făcut, dar din păcate e la ei. Adică vreți să spuneți că ați fost de acord cu plecarea, dar ați negociat casa cu angajarea? Deci n-am scris în contract la vânzare-cumpărare ca să mă angajeze, nu, dar ei așa spuneau atunci, că care vindem o să avem un loc de muncă și... Na. Asta a fost o condiție ca cineva să fie angajat la ei, a fost o condiție să vinzi odată bunurile și te angajăm. Asta e condiția. Omul de bună credință, bun, mă dă un salar bun și stau liniștit cu... O să am pensie și nu mă doare capul de șomaj. Ce să vedeți? După 3 luni, pus pe liber, merge acolo și spune, dar am vândut tot, acum omul se miraie, pe bună credință, se mira că cum, uite, mă dați afară. Zice, nu mai ai nimic, ce mai vrei? Ovidiu s-a întors după 14 ani și pe un teren rămas nevândut și-a construit o căsuță în care locuiește împreună cu soția și cele 2 fetițe ale sale. Ce v-a determinat să vă întoarceți? Păi, era singurul meu loc unde puteam să vin. Deci, pe chirie nu puteam să stau nicăieri, deci ăsta a fost terenul meu. Am avut o șansă unde să-mi fac o casă, unde să-mi cresc copiii și asta e. Aici a fost un grajd, am înțeles, nu? Da, aici pe terenul ăsta. Și dintr-un grajd ți-a amenajat o casă de locuit. Încet am adunat cum am putut și... Trebuia să locuiți într-un loc, Da. O să vindeți? Nu. N-am de gând să vând. Păi, multă lume a spus că nu vinde și până la urmă a vândut. Problema lor. Eu de prima dată le-am spus că pe mine nu mă interesează banii lor. De prima dată, deci chiar după ce... În primii ani, când atunci au venit fel și fel și le-am spus că nu...
Dacă eu sunt proprietar aici la Roșia Montană și nu vreau să vă vând, cum mă convinge să plec? În momentul în care ne vom găsi în situația în care spuneți dumneavoastră, vom vedea ce este de făcut. Oamenii sunt stresați. Ăștia au plecat pentru că au fost demoralizați de agenții lor, pentru că agenții lor mergeau între oameni și spuneau: fii atent, mă, vinde până și au bani, că li se termină banii și rămâi și fără nimica și tot trebuie să pleci. Merge al doilea agent, altul, că mulți aveau, cum vă spun, din învățământ superior, foarte trist. Și celălalt zice: păi, de ce nu pleci? Dar ești în perimetru. Și vine al treilea: păi la Tăunășașa trebuie să pleci de aici. Trebuie să pleci de aici, doar lucrarea merge înainte. A patrulea vine iarăși și zice: vrei, nu vrei, pe ăștia nu le poți opri, mă. Ăștia au un minister, ăsta acolo. Deci demoralizat, deci oamenii au plecat de frică. Nu e o hotărâre ușor de luat. Deci pentru cineva să se mute de ei, să-și vândă proprietatea, să se mute în altă parte, nu e o hotărâre ușor de luat. Pentru unii oameni e mai ușor să se hotărască, pentru alții este mai greu. Sunt oameni care, pentru care a durat câțiva ani să se hotărască, sunt alții pentru care a durat foarte puțin să se hotărască. Sunt oameni care în urmă cu 7 ani de zile, 8 ani de zile spuneau că ei nu o să vândă niciodată și de câțiva ani de zile ei deja locuiesc în altă parte pentru că s-au hotărât să-și vândă proprietatea. Eugen Furdui, primarul localității Roșia Montană, este norocos. Proprietatea sa se află în satul Cărpiniș, la oarece distanță de zona de exploatare a companiei și nu va fi demolată. Consider că această achiziție de proprietăți, să nu mai spunem expropriere, a fost cea mai corectă. Pentru că oamenii au optat fiecare la ce versiune a vrut. Și o completare la această modalitate de achiziție de proprietăți am confirmat în nenumărate rânduri dacă un singur proprietar din zona care implică implementarea acestui proiect nu cade de bun acord să-și vândă proprietatea, nu se poate implementa acest proiect. Comuna Roșia Montană are în administrare 16 sate, dintre care este și satul Corna și satul Bunta. Acestea sunt cele două sate care, dacă se va implementa acest proiect minier, care este propus la Roșia Montană, vor dispărea amândouă. Pentru că este propus construirea iazului de decantare pe Valea aceea. Înseamnă că o să dispară și biserica? Da. Acest proiect nu va dărâma nicio biserică. Voi, tinerii, m-ați făcut să-mi ridic capul din pământ și să privesc din nou cerul. Voi ați redeschis drumul demnității și libertății noastre. Prin voi, cei care astăzi nu sunt politicieni, sunt hoți de neam și țară și au umplut buzunarele din munți ca unui popor întreg, ne-au umilit și ne-au transformat în sclavi. Și ne-au umilit nu numai în fața noastră și a propriului popor, ne-au umilit în fața Europei. Dar s-au umilit în primul rând pe ei, pentru că nicio lume civilizată, niciun popor civilizat nu poate respecta un conducător care își bate joc de patria lui și de poporul care l-au ales în fruntea țării. Luptăm din tot sufletul pentru ca voi, tinerii de azi și părinții de mâine, să aveți demnitate, onoare, respect și responsabilitate în patria voastră, indiferent cine sunteți, români, maghiari, romi. Atâta timp cât trăim în țara asta, să formăm o unitate, o patrie și un popor și ne apărăm interesele naționale. Vă mulțumesc! Aurel Sântimbrean este pensionar și locuiește lângă Alba Iulia, în Sântimbru. A lucrat vreme de 30 de ani la exploatarea aurului în Roșia Montană, iar 22 de ani a fost inginer șef, adică numărul 2 în ierarhie. Aurel Sântimbrean cunoaște pe din afară întreaga hartă geologică a Roșiei Montane. Noi realizam o producție de 600.000 de tone de minereu pe an.
Dacă aceste rezerve de 218 milioane de tone, care spun ei că le-au conturat, le împărțim la 600.000 de tone pe an, constatăm că am putea exploata acest zăcământ pe o durată de aproape 200 de ani. Pe când ei vor să o epuizeze în 17 ani. Și după 17 ani ce rămâne? Un dezastru, o zonă distrusă, părăsită, fără viață, fără, vorbesc viață omenească, fără plante și așa. E mare prețul plătit de România? Foarte mare. Aceste două biserici vor fi înnecate în iazuri cu cianuri. Despre celelalte, reprezentanții companiei au susținut că nu vor fi doborâte. Atunci, de ce compania a achiziționat majoritatea proprietăților în zona protejată? La Roșia sunt 7, adică în perimetrul ăsta intră 7 biserici. 5 în Roșia Montană, 2, una ortodoxă, una unită și 3 maghiare. Și în Corna 2 biserici, una ortodoxă, una unită. Aceste biserici sunt făcute din secolul 17-18. La Roșia Montană a fost un mare patriot. Se numește Mihailă Grita, care a trăit între anii 1762-1837. A fost întreprinzător miner. Cu aurul care l-a extras din subteran, 1700 de kilograme, a construit 7 biserici și 7 școli confesionale în Munții Apuseni. De diferite confesiuni? Nu, ortodoxă. 7 biserici și 7 școli confesionale. Culmea ironie, azi cu aurul, nu cu 1700 de kilograme, că cu 300 de tone distrugem 7 biserici. Se dărâmă, deci ori cumpăra căse, ori pus oameni cred că să spargă jamurile, ușile, ca să ne demoralizeze, să plecăm de aici. Va fi îngropată sub halta de steril. Opinia publică e indusă în eroare. E indusă în eroare. Ei îs sătui, îs tracasați, nu mai reacționează la nimica. Și atunci nu mai iau în seamă nimica decât așteaptă ziua fatală, să vadă se întâmplă sau nu se întâmplă. Iată una dintre cele mai frumoase biserici din Munții Apuseni. Biserica greco-catolică din comuna Roșia Montană, județul Alba. O capodoperă arhitectonică de o valoare uriașă. Biserica are o vechime de 260 de ani și zidurile sale, precum și cimitirul său, au pecetluit istorii incredibile ale neamului românesc. Aici sunt îngropate personalități ilustre ale istoriei nației. În acest loc s-a spovedit marele tribun Avram Iancu. Acesta este un panteon al apusenilor, un loc sacru și tainic. Un loc în care fiecare ar trebui să se reculeagă, să încremenească pios în fața crucilor din piatră.
Nimeni și nimic nu ar putea tulbura liniștea morților de aici. Însă, această biserică se află foarte aproape de locul unde ar putea să demareze proiectul minier al unei firme canadiene, Gabriel Resources Gold Corporation. Să nu uităm că marginea carierei nu trece decât la 20 de metri de casa parohială. Nu știu cât va rezista această biserică, fiind cea mai înaltă și cea mai expusă dărâmării, pentru că la pușcăturile care vor fi în comună, în localitate, nu cred că va rezista această biserică. Acest proiect nu va dărâma nicio biserică. Nicio biserică? Aici ne aflăm în zona protejată, da? Este o zonă protejată prin lege și se numește Centru Istoric Roșia Montană. Conform legii, zonele protejate nu permit desfășurarea activităților industriale. Mai mult, aceste biserici, în programele noastre de punere în valoare a patrimoniului, da? Pe care le propunem, sunt propuse pentru restaurare, reabilitare, renovare. Aurel Sântimbrean, fostul inginer șef al exploatării miniere de stat de la Roșia Montană, închisă de câțiva ani, vede lucrurile mult mai sumbru. Cei care fac astfel de afirmații, am impresia că n-au lucrat în minerit niciodată. Habar nu au ce înseamnă o lucrare minere și producerea minereului prin explozie, folosind dinamita sau alte materiale explosive. Eu aș vrea să vă spun că în activitatea mea și chiar coautor la o inovație privind pușcările masive de la Roșia Montană și afirm cu toată convingerea și certitudinea că la prima pușcare nu va mai rămânea în picioare piatră pe piatră, nu biseric, nu case, se va dărâma absolut tot. Trebuie să înțelegem că Comisia Parlamentară, care se va constitui începând de luni, va analiza pe toate părțile proiectul de la Roșia Montană, va găsi soluții amiabile, va găsi soluții pentru zonă. Eu, sincer să fiu, nu prea multe de spus, pentru că în vara aceasta eu voi pleca la Roma. Și așa că eu în toamnă voi fi la Roma și aici va fi un alt preot care va trebui să se lupte. Și se va lupta după... Ce credeți? Eu cred că dacă va fi un bun creștin, acel preot, și va avea inima legată de patrie, atunci se va lupta. Dar dacă nu va avea inima legată de glia românească, poate nu se va lupta. Sunt mulți preoți de aici, de la noi, din localitate și din comună vorbesc, care preferă să plece capul și să se facă că nu aude când sunt anumite probleme. Și Biserica Unită, cum mai este cunoscută Biserica Greco-Catolică din Corna, ar putea fi grav afectată. Dacă acest proiect minier va începe, aici va fi construit un uriaș iaz de decantare cu o înălțime de 180 de metri în care vor fi cianuri. Există o biserică unită și în Corna, părinte. Da, în care tot eu slujesc ca preot. Este filie. Dar această biserică din Corna va dispărea. Va fi îngropată sub halta de steril. Mai puteți repeta? Va fi îngropată sub halta de steril. Biserica din Corna? Da. Și cum e posibil să permiteți acest lucru? Și eu nu pot să permit așa ceva.
dar nu sunt în măsură să pun eu anumite probleme. Eu sunt prea mic în funcție ca să iau o decizie înaltă. Cum comentați poziția Academiei Române vis-a-vis de proiectul Roșia Montană? Am să o comentez foarte simplu. Am invitat Academia Română să facă parte dintr-un grup de lucru împreună cu experți de-ai noștri și cu experți independenți pentru a analiza cu adevărat acest proiect pe care noi îl propunem, iar răspunsul domnilor lor a fost că nu, pentru că analizarea acestui proiect revine statului român. Este importantă opinia Academiei Române? În ce fel? În ce sens? Care este opinia companiei referitoare la poziția Bisericii Ortodoxe, cea care se opune categoric proiectului? Cunoaștem opinia Bisericii Ortodoxe. La fel cum cunoaștem și opinia Academiei Române. Atât îmi puteți spune? Păi ce aș putea să vă spun mai mult? Mi s-a părut că toate întrebările pe care dumneavoastră mi le-ați pus au fost ostile. Vi se pare o întrebare ostilă aceea că ar putea dispărea biserici și sate? Mai aveți întrebări legate de proiectul Roșia Montană, vă rog? Nu, vă rog să răspundeți la asta. Întrebări legate de proiectul Roșia Montană și de Roșia Montană Gold Corporation mai aveți, vă rog? Compania minieră pe care dumneavoastră o reprezentați în calitate de director de comunicare respectă proprietatea privată? Respectă absolut toată legislația românească și europeană, fără excepție. Legislația românească consfințește dreptul la proprietate, da? La fel ca și legislația europeană. Bun. Dacă o singură familie din Roșia Montană nu vrea să se mute, poate începe proiectul? Nu. Și acest proiect poate să înceapă în momentul în care noi avem toate avizele necesare luate. Da? Domnule Hosu, haideți să nuanțăm. Dacă o singură familie din Roșia Montană nu vrea să părăsească proprietatea, puteți începe exploatarea? Am răspuns deja. Nu. Nu cred că va avea curajul om de conducere a țării să pună semnătură pentru desfășurarea acestui proiect. Eu cred și susțin acest lucru. Eu admir pe cei care au rămas în Roșia Montană. Sunt familii care nu vor să plece din Roșia Montană. S-a pus întrebarea. Nu o răspuns clar și hotărât. Domnule, conform legii, cine nu părăsește localitatea, dacă nu părăsește nimeni localitatea, nu poate începe lucrarea.
lucrarea. Sau nu vrei să pleci, te expropiem pe baza legii sau hotărârii și te obligăm să pleci. Sau te lăsăm aici și începem exploatarea și apoi în vacarmul ăsta te hotărăști tu singur să pleci. Și nu mai trebuie să te oblige absolut nimeni.